de 175 de lei, vă rog. Cum adică, doamnă, să dau atâția bani pe astea? Dar cum adică, doamnă? Păi ce credeți, că dați pe astea 2 lei? Nu, deci vă rog frumos. Acum vă rog dați-mi banii, chiar am chef să mă cert astăzi. Nu, dar eu nu dau atâția bani pe Doamnă. atâtea lucruri. Așa. Doamnă, scrie în dosar, doamnă. Uitați dacă nu mă credeți. Scrie în dosar frumos. Citiți dumneavoastră dacă nu mă credeți. N-am nevoie să citesc dosarul. Ei, dacă n-aveți nevoie, lăsați-mă